iubesc biserica și felul în care biserica reușește să strângă generații de oameni în jurul prezenței lui Dumnezeu, în jurul închinării și a descoperirii lui Dumnezeu din cuvântul Său. La conferința de anul acesta, din 20 în 22 octombrie, ne propunem să facem exact lucrul acesta, să descoperim mai mult din Dumnezeu. De ce? Pentru că închinarea întotdeauna a fost și trebuie să rămână despre cine este Dumnezeu, nu despre cum ne simțim noi. Vrem să vă invităm la conferința Mă întorc la inima închinării. Aici, în București, credem că Dumnezeu va veni în prezența sa și ne va vorbi din cuvântul Său despre cine este El. Iar răspunsul nostru natural va fi: mă închin ție cu mai mult din viața mea. Și am credință că vom pleca din locul acesta doritori ca să vorbim cuvântul lui Dumnezeu cu cei din jurul nostru, doritori să ne închinăm Lui cu toată viața noastră. Te aștept la conferințe, invită pe alții din viața ta, prieteni, tineri din biserică, apropiați sau oameni care nu neapărat merg la biserică. Haideți la București, pentru că știm că Dumnezeu vrea să facă ceva în generația noastră, în capitala noastră, în inima țării noastre. Vă aștept!